se usucă tot pomul până în punctul de altoire. Mi s-a întâmplat la toate altoirile cu intermediar, prin punte. Aici este altoit lateral de acum 2 ani. Să trăiți, am altoit acum 2 ani și v-am și arătat puntea între gutui și păr, crezând că nu au compatibilitate ambele soiuri la gutui. Am încercat acea punte între port altoi și altoi, pentru siguranța mea. Nu au picat până acum, au trecut 7 ani, de regulă în condițiile în care se altoiește Williams pe gutui, cam la undeva la 7 ani se respinge altoiul din gutui. Practic, respingerea asta nu pică de la punctul de altoire, de la îmbinare. Se usucă tot pomul până în punctul de altoire. Rămâne verde doar portaltoiul de gutui. În condițiile în care există compatibilitate parțială, acolo fenomenul se întâmplă altfel. Se îngroașă altoiul sau portaltoiul, unul dintre ele. O să fie o diferență de grosime, de diametru între altoi și portaltoi. Cam asta se întâmplă în condițiile în care există afinitate slabă, să zic. Fără afinitate, la 7 ani, se usucă tot pomul până în punctul de altoire. Revenind de la povestea noastră, am încercat să mă asigur că vor rezista soiurile pe care le am eu pe gutui. Și am încercat o punte înainte să împlinească el 7 ani. Sau 7, 8, 9 ani. Am încercat puntea, o să vedeți dacă mi-a reușit. Acum vă las să vă uitați. Picior de capră le-am denumit eu la momentul respectiv, pentru că am făcut-o cumva prin triangulație atașată. Acum vom desface banda, să vedem ce s-a întâmplat în decursul acestui an. Avem și pe partea cealaltă. O să dau și masticul ăsta pentru a se vedea dacă a făcut treabă această punte. Se mișcă puțin calus. Ăsta e uscat și aici e uscat. Grosimea gutuiului a fost destul de mare. Mai bine luam și briceagul de altoi, dar am zis că merge și. Bucata asta de aici e calus. Probabil a prins și aici, în zona asta, dar și în interior. O calusare bună mă ajută la puntea asta. După ce o să-mi plece un alt lăstar la anul de aici, o să mă pun cumva în dreptul ăsta. Aici. În zona asta. O să-l bag sub scoarță. Așa. Acum, pentru că am făcut în două părți altoirea, o să mut camera pe celălalt altoi. De celălalt altoi încerc să dau banda jos. Uite aici calus. A ieșit pe după bandă. Dar aici am o problemă. Hai să dau tot masticul ăsta. Și apropo este arbocol,
ca să nu mai avem discuții, că arbocolul nu se face negru, că așa știu unii. E lipit foarte bine. Oricum, se vede aici o bucățică de calus. Aici, în spate, e clar. Problemă mare pentru că ăștia îmi fac a rupt din greșeală mugurașul ăsta de aici, de la bază, care era vegetativ. Ceilalți doi, fiind o altoire la bază și lăsând și coroana, ea s-a transformat în trăgător de sevă, nefiind niciun mugure apical cel mai înalt în zonă la altoire, că de-aia se taie. Și ultimul mugur, în momentul în care retezăm de aici, ultimul mugur pleacă în vegetație, al doilea pleacă în vegetație și cam marea majoritate a mugurilor pleacă în vegetație dezvoltând lăstari. Aici, fiind un butuc la ultimul nivel din coroană, era normal ca să nu dezvolte muguri de vegetație pentru lăstari, era normal să-i transforme în muguri de rod. Chiar dacă ei au fost muguri de vegetație. Și așa mi s-a întâmplat la toate altoirile cu intermediar, prin punte. Din punct de vedere ciclic, așa este normal, pentru că e ultimul nivel de unde vreau eu să fac legătura între port altoi și altoi. Fiind ultimul nivel, e normal să se întâmple treaba asta. Ca să-i transforme mugurii apicali după lăstarul altoi, cel pe care vreau să-l folosesc ca să îmbin soiul ăsta cu gutuiul, acesta având afinitate la gutui, fiind compatibil cu el, eu trebuie să mă agăț cumva aici cu un lăstar după ce cresc din muguri ăștia, dar acum nu se mai poate. Nu se mai poate și în speranța că celălalt din spate o să facă lăstari și sigur va face lăstari, o să mă leg de cel din spate, poate face și ramificație de doi, să mă leg de ăsta cu unul și de acesta cu celălalt. Aici speranța e cam nasoală pentru că aici nu am mugure vegetativ. Dacă o să facă fructe, și sigur o să facă, o să rup fructele de la perele de la ăsta ca să-l forțez să dea din țepușa asta mai mulți lăstari stipelari. Vedem ce se va întâmpla. Acum mergem la cealaltă punte. Bun, am venit la cealaltă punte, una singură de altfel, pentru că nu s-a înregistrat ceva mai devreme. Am desfăcut din zona asta banda. După cum se vede, am făcut o triangulație aici. A calusat doar puțin, doar bucățica asta și nu a avut efect altoirea. Am avut o siguranță ceva mai jos, aici. Aceasta a calusat, cea mai subțire de aici. Aici este altoit lateral de acum 2 ani. Am avut încă un lăstar pe partea asta unde am încercat altoirea, tot prin triangulație. Aici atașată prin triangulație atașată. Aici am mai avut eu un rateu, după cum se vede. Mă chinui de ceva timp să-i unesc pe ăștia, să vedem dacă și reușesc. Și a mai rămas acum de prezentat. De fapt o să dau de acum banda jos și o să întorc camera la celălalt. Am dat-o jos, întorc camera și dacă nu a prins, o să-l tai de aici și o să rămână circulația sevei între port altoi și altoi propriu-zis printr-un singur lăstăraș aici. Uite aici calus. Asta este calus. Altoirea asta a reușit. După cum ați văzut, în partea cealaltă am făcut triangulație, tot triangulație am făcut și aici. A prins aici și a prins în ăsta mic din spatele celui mai dezvoltat. Această ramură
acest lăstăraș are și muguri de rod. Însă nu mă bazez foarte tare pe el, pentru că mă gândesc că greutatea fructelor s-ar putea să-l desprindă. O să caut, în schimb, un lăstar de vegetație și se pare că altoirea a avut succes. Anul trecut l-am altoit, a plecat lăstarul, altoi, am tăiat mugurii de rod pentru că el fiind altoit sub nivelul coroanei, toți mugurii de acolo încearcă să-i transforme în muguri de rod, adică pe lăstarii cei bătrâni. Dacă se altoiește în coroană, în zona asta, nu știu cât se vede la cameră, cu cât e mai superior un altoi în coroană, cu atât pleacă mai bine după altoire, odată. Eu, având coroana deja formată, coroana deja formată, am altuit sub nivelul coroanei. Și automat seva brută nu a ajuns direct în lăstarul respectiv și de altfel nici seva elaborată. Circulația sevei în această zonă sub coroană este foarte scăzută. De asta nu mai cresc nici lăstari din zona asta, pentru că deja și-a format o coroană. De asta și când tăiem în coroană destul de drastic, avem lăstari la com, pentru că el este nevoit să-și reformeze din nou coroana. Ori eu aici am tăiat strictul necesar înainte să-l altoiesc și a plecat foarte greu. A plecat foarte greu pentru că circulația din zona respectivă nu este atât de accelerată și nu predomină seva în zona respectivă. Cam asta e.